Germana pentru începători. Învățăm simplu și rapid. Bine ai venit la lecția de azi. Zilele săptămânii. Die Wochentage. Montag, luni. Dienstag, marți. Mittwoch, miercuri. Donnerstag, joi. Freitag, vineri. Samstag, sâmbătă. Și Sonntag, duminică. Lunile anului. Die Monate des Jahres. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, October, November und Dezember. Întrebări de bază în germană. În lecția anterioară am învățat cum să ne prezentăm. Acum aceste întrebări se leagă perfect de acea lecție și te vor ajuta să cunoști o persoană mai bine. Ca de exemplu, wie heißt du? Cum te cheamă? Wo wohnst du? Unde locuiești? Sau wie alt bist du? Câți ani ai? Provocare pentru tine. Cum se spune luni în germană? Scrie răspunsul în comentarii. Voi ce zi a săptămânii preferați? Abonați-vă pentru mai multe lecții de germană.